Vom putea vedea în această expoziție Picasso original, Braque original, Aleșinski, Henry Moore, Marini. Sunt unele chiar noutăți în România, Vasarely, Cocoșca și mulți alții. Toate aceste lucrări, așa cum am spus la început, îmi aparțin și ele sunt rodul unei munci destul de îndelungate. Mai întâi am început cu cartea de prin anii 75, după aceea cu reviste cu litografii și abia după anii 2000 și un pic, când am putut să circul pe afară, am avut acces la galerii, la licitații internaționale. Mai sunt lucrări cu semnătura în placă, de asemenea realizate în timpul vieții artiștilor, de atelierele din Franța, Murlot în special. Unele dintre lucrări au fost publicate în celebrele reviste pariziene Derrière le Miroir, Verve sau 20 siècle. Și într-adevăr avem o a treia categorie de lucrări, litografii sau gravuri editate ulterior de către edituri cu care artiștii au lucrat sau la care apelează estate-urile lor. Și aici se fac într-un număr mai mare. La mine în birou de case de avocatură Șerban și Asociații, sunt expuse genul ăsta de lucrări de vreo 6 ani. Ele se mai schimbă, se mai reînnoiesc, să spunem așa. Și, poate știți, anul trecut a fost aici o expoziție, Arta de a dărui. Tot în genul ăsta erau lucrările, dar doar Picasso, Klimt, Matisse și Dali. Acum este la Oradea. Încă este la Oradea, după ce a trecut pe la Bristol în Săud. Prin urmare, am mai multe, nu pot să dau numărul, dar sunt mai multe lucrări, adică pot să fac 2-3 expoziții concomitent cu genul ăsta de lucrări. Și mă bucur foarte tare că aici la Brukenthal s-a putut realiza un astfel de eveniment, pentru că baronul Brukenthal a achiziționat artă europeană. Noi facem acum un gest cumva așa, să aducem și secolul 20 la Brukenthal.